doresc să punctez proiectele Partidului Arădenilor pe termen mediu și lung. Partidul Arădenilor este promotor și susținător al unor proiecte. Este promotorul unui concept universal și a două proiecte naționale. Conceptul universal se referă la un nou tip de societate, societatea demnității umane. Numele celor două proiecte naționale sunt munca de 5 ore și rambursare. Partidul Arădenilor susține talentele, oferă tribună fiecărui talent arădean. De aceea este susținătorul unui ingenios proiect național numit DACAN Artele Marțiale Strămoșești.